mi-a scris ăștia la biopsie și cu ce mi-a ieșit la ecograf. I-a făcut din nou. Ea scrie ce mi-a ieșit la ecograf. Și după ce fac ăsta, îmi dă fotoare și acum. Până la comisie să-i duc și eu, dar trebuie să duc toate analizele. Da, că la comisie așa e, da. Și îmi trebuie și copii de la fișa de la doctor de familie. I-am dus în Nicoleta și Unde se când vin duce pe ăla? luna viitoare, copii duc să fac. Deci că ai făcut-o în spate, că s-a făcut doar mai repede. Da. Aș cumpăra de la casă. Nu, cobor la Carrefour să iau 17, că am treabă să fac o comandă de oriflame și e lângă parc, acolo și trebuia de ieri și dacă nu mă duc nici azi, mâine mi-o trimite înapoi. De-aia am zis că trebuie să ajung neapărat azi. Dar e ok și până la Carrefour, dacă mă lăsați în stație, perfect. Dar nu e problemă, cumpăr de jos. Ei, deci pe la fișa și noi nu luăm acolo, de gemeni. Eu ia pe Saturn, nada, dacă vrei să te lasă undeva mai Da, la Micșunica sau unde vrei tu, ăla unde ți-e mai acolo. Nu. ce asta să merge jos. Dacă avem drum pe acolo. Da. Omul că vine 17 la circulă bine și de-aia. Ai un an și tu stai acasă? Da, pe De când ți-a descoperit? De când ne-ai mai venit la Moscova? De din acum septembrie. octombrie, i-am avut de la normal, din august, tot am prevăzut. Ea din octombrie. Avea dureri, de sângerări. Într-una, adică O săptămână aveam sângerare, o săptămână sângerare, o săptămână sângerare, dau opții, așa. Sângerii. și ce ți-ai făcut vacanță nouă și Da, mai sau mai și bun și nu am peste 28 august, mai și bun. ai făcut de 2 ori? Am dat Prima dată nu ai văzut Adică nimic. nu mai ai încredere nici în Papa Nicolau ăla? Te-a durat mult? aici am făcut i-am durat, și dacă mă stătea mai că s-a și fie, mi-am la doctor, până că nu am calmat. E de la CIC. Da, da. Asta nu e de la CIC, trebuie să vedeți ce ai. Vai de mine. Nu, vrei să uite ce să stai. Că nu te ia de la început să uite astea. Da, da. Și Să când te știi, duci, țeava ăla este mai acabată și noi nu ne ducem la la ce timp medic? și noi nu... Prima dată am fost în noiembrie. Și biopsia mi-a făcut o doctor. Și acum sunt la Moldova. Am Gabi, când ai nevoie orice măsuri, nu știi și fără rușine, da? Mulțumesc mult de tot! O zi bună! La revedere!
Luiza, ai grijă de tine. Cum dau ăsta cu Luiza? De la sfârșit. Așa. Cred că aici ajung eu. Da, rapideți. Da, mersi mult. Pa, Gabi, sănătate multă. Uite. Mersi, la fel. Știu asta. Pa. Pa. Hai să rămân aici. Am dat drumul că s-a murit la cât a vorbit astea. Ascultăm împreună la această oră grupajul informativ. Bun găsit! Bună ziua, bun găsit la știri. Ședința extraordinară la Consiliul Județean Brașov. Consilierii au votat în unanimitate aprobarea de urgență a bugetelor a două școli speciale, una din Făgăraș și una din Victoria. Dacă situația nu ar fi fost deblocată, exista riscul ca profesorii și copiii de aici să nu-și primească drepturile.
Săptămâna viitoare a fost programată o nouă ședință pentru împărțirea banilor veniți de la guvern din rectificarea bugetară. Sorin Focșa ne spune mai multe. Consilierii județeni au votat în unanimitate aprobarea bugetelor de venituri și cheltuieli pentru centrele școlare pentru educație inclusivă din Victoria și Făgăraș. Iată ce ne-a spus vicepreședintele Consiliului Județean Brașov, Mihai Popa. Aveam probleme bugetare, în special a școlilor speciale din Făgăraș și Victoria. În acest moment, aceste școli speciale erau în situația să nu-și mai primească profesorii salariile, iar copiii care sunt copii cu probleme la aceste școli cu dizabilități să nu-și primească drepturile cuvenite. Ca urmare, le-am aprobat de urgență bugetele ca să deblocăm situația. Este vorba despre bugetul integral pe anul 2014. Săptămâna viitoare, pe data de 29 octombrie, urmează o ședință extrem de importantă, a mai precizat vicepreședintele Consiliului Județean Mihai Popa, întrucât s-au primit de la guvern 9,6 milioane de lei pentru drumurile județene și comunale din județ. Îl ascultăm din nou pe Mihai Popa. Aceste sume vor fi repartizate atât localităților pentru drumurile comunale, cam 50% din acești bani. O sumă de aproximativ 1.500.000 va fi păstrată pentru dezăpezire și lucrări de întreținere în luna decembrie, diferența urmând să fie alocată pentru reparații la drumurile județene. De asemenea, tot prin această rectificare bugetară se vor aloca în funcție de priorități pentru 25 de primării din județ aproximativ 2.100.000 de lei, în special pentru arierate. Un material semnat de Sorin Focșa. 100 de amenzi în cuantum de 100.000 de lei. Acestea sunt sancțiunile aplicate de inspectorii Comisariatului pentru Protecția Consumatorului în urma verificărilor făcute în mai multe farmacii din Brașov. Printre neregulile constatate se numără comercializarea medicamentelor și suplimentelor alimentare cu termen de valabilitate depășit, nerespectarea condițiilor de depozitare a produselor, dar și lipsa informațiilor privind durata promoțiilor pentru produsele aflate la comercializare. România trece în noaptea de sâmbătă spre duminică la ora oficială de iarnă, ora 4, urmând să devină ora 3, iar ziua de 26 octombrie, care va avea 25 de ore, va fi cea mai lungă din an.